pagina mea de YouTube. Astăzi voi filma episodul 3, vă voi povesti despre transformarea mea. Dacă ați văzut episoadele anterioare, vă mulțumesc. Episodul 1 și episodul 2 sunt despre cum am pornit eu de la cel mai oribil lifestyle posibil și de la cele mai mari vicii la a fi în prezent antrenoare și a avea un stil de viață foarte sănătos. V-am povestit despre cheat day-ul meu de 10.000 de calorii săptămânal, v-am povestit despre transformarea mea de la a nu face deloc sport la a face sport de plăcere cât mai des și, bineînțeles, v-am arătat și experiența mea într-o țară străină, v-am arătat și cum am restricționat, cum am transformat un lifestyle plăcut într-o obsesie, cum nu mai vedem stânga-dreapta decât mese la ore fixe și antrenamente care nu trebuiau să fie ratate pentru nimic în lume, nici dacă mă simțeam rău, nici dacă aveam vreo ocazie sau vreun eveniment. Așa că în vlogul de astăzi o să continuăm povestea de unde am rămas. Am rămas în octombrie 2020, când eu am luat hotărârea să mă întorc acasă, să mă întorc în România după ce am stat un an de zile în Letonia, în Riga. Și m-am întors acasă, cum vă spuneam. În octombrie 2020 aveam acea pauză, repulsie față de sală, față de alimentație, pentru că m-am restricționat foarte mult. V-am spus că am adus un stres corpului meu care nu era necesar, dar, bineînțeles, am cedat, am luat o pauză și cu sala și cu alimentația. V-am povestit și că 2 săptămâni la rând am mâncat McDonald's în fiecare zi, așa că am ajuns în România. Nu am mai făcut sport, deci cam 2 luni de zile, să zic așa, nu am mai făcut deloc sport, am luat o pauză complet. Iar cu alimentația, pur și simplu nu mă mai restricționam, mâncam normal, dimineața dacă aveam poftă de ouă, mâncam ouă, la prânz dacă eram invitată să ies la pizza, mergeam și mâncam o pizza, seara mâncam, nu știu, ce aveam poftă sau o mâncare gătită, pur și simplu nu mă mai restricționam, mâncam intuitiv, cum s-ar zice. Așa că să începem cu începutul. Așa cum v-am obișnuit, o să atașez pozele aici. M-am întors în România, am luat hotărârea să mă mut în alt apartament, să mă mut singură. Eu normal stăteam cu bunica și cu sora mea, dar am luat hotărârea să mă mut singură. Așa că asta făceam în fiecare zi. 2 zile eram la muncă, 2 zile eram liberă, iar în zilele libere, pentru că acum nu mai aveam restricții în alimentație și pentru că acum îmi doream să mănânc foarte multe lucruri și să le încerc, am început să gătesc foarte mult. Dar am început să gătesc cu gândul că nu vreau să mănânc zahăr, nu vreau să mănânc prostii, doar atunci când am poftă. Dacă eu chiar am poftă, o să mănânc. Dacă nu am poftă, nu mănânc. Așa că am început să abordez fel și fel de rețete pe care le găseam pe internet, așa zisele rețete reinterpretate, la modul găteam prăjituri sau găteam fel și fel de rețete de pizza sau fel și fel de mâncare gătită, dar într-un stil mai sănătos. Găsisem atunci o fată pe care o urmăream și încă o urmăresc. Este din America, din ce mi-aduc eu aminte, iar ea abordează un stil de viață paleo. Paleo însemnând că folosește doar ingrediente naturale. Ideea este că ea nu-și calculează caloriile, macronutrienții și așa mai departe, pur și simplu gătește, dar într-un mod sănătos, într-un mod cât mai natural. Și asta am început și eu să fac. Toți banii mei se duceau pe ingrediente, pentru că, sincer să fiu, anumite ingrediente pe care le foloseam în cantități destul de mari erau foarte scumpe. Cumpăram fel și fel de siropuri naturale, cumpăram fel și fel de unturi de fistic, de migdale, pe care efectiv le consumam la o rețetă, un borcănaș așa îl consumam la o rețetă. Dar asta făceam pentru că făcea neplăcere, îmi plăcea foarte mult să gătesc. Am continuat cu pagina mea Joe Healthy Food, dacă vă amintiți, vă spuneam că postam acolo fel și fel de rețete și de mâncare. Am continuat și a început să-mi placă din ce în ce mai mult și asta am făcut eu zi de zi în fiecare liber. Am gătit, am postat, am gătit, am postat. Deci am încercat absolut toate rețetele posibile. Tot timpul meu liber era dedicat mâncării, tot timpul meu liber era dedicat gătitului, tot timpul meu liber era dedicat să caut cât mai multe rețete. Aveam o agenda așa mare pe care notam pe zile, astăzi gătesc asta și efectiv aveam 4-5 rețete pe care eu le găteam într-o zi. Iar apoi editam contentul și postam.
Așa că asta am făcut vreo 2 luni, jumate de zile, am stat așez aici pozele, începusem să fac videoclipurile din acelea ce mănânc într-o zi. Doar că, bineînțeles, nu știam să editez și nu știam să filmez și videoclipurile mele arătau așa. Exact cum arată acest videoclip. Ăla era un brownie sănătos pe care îl făcusem cu de arahide, curmale și fel de lucruri. Asta era o salată și făcusem pui crispy la cuptor, fără ulei, fără prăjeală, super, super sănătos, doar ou, fulgi de porumb. Dar nu știam să editez, bineînțeles, arătau deplorabil videoclipurile și pozele mele cu mâncarea. Obsesia mea pentru cartofi dulci a rămas intactă, în fiecare zi cartofi dulci, încă îmi plac foarte mult, i-aș consuma zilnic. Și postam tot ce mâncam, doar că postam în engleză, pentru că îmi doream să targetez un public cât mai larg, un public cât mai mare, dar acum, sincer vorbind, pozele mele erau oribile. Mie mi se păreau la vremea respectivă, wow, ce tare se vede, ce frumoase sunt, dar nu erau. Postam zi de zi toate rețetele, unele bune, unele mai puțin bune. Vă dați seama că am avut și foarte multe experimente eșuate, dar concluzia este că mâncam destul de echilibrat. Adică mâncam normal dimineață, prânz, seara și de obicei toate rețetele pe care le făceam eu erau dulci, pe care le băgam ca și snack-uri între mese. Nu făceam excese, nu aveam restricții, așa cum spuneam, dacă aveam poftă de ceva într-o zi, mâncam și mi-a fost mult mai bine, mai ales din punct de vedere psihic. Foarte mare a fost schimbarea. Am încercat să fac și pâine acasă, am încercat să fac și hummus, am încercat să fac și pizza din cartofi dulci. Dacă vă amintiți, am făcut și pizza aia din brocoli. Acum, sincer, nu aș mai fi adeptă acestor rețete, dar pe vremea respectivă îmi doream să încerc cât mai multe, să gătesc și în același timp voiam să postez content. Pentru că acum nu mai era doar un obicei de a posta. Acum chiar îmi doream să am o pagină de mâncare, acum chiar îmi doream să fiu content creator pe partea de mâncare, deci îmi doream să transform chestia asta în job, nu mai era doar o plăcere, îmi doream să fac asta full-time, îmi doream să-mi câștig existența din așa ceva, așa că în fiecare liber de dimineață până seara, ăsta era singurul meu gând, să gătesc, să postez, eu asta vreau să fac, din asta vreau să-mi câștig banii. Bineînțeles că făcând asta foarte des în fiecare zi, mi-am îmbunătățit și calitatea imaginii, mi-am îmbunătățit și rețetele, mi-am îmbunătățit și aspectul paginii, acum începeau să arate apetisant, începeau să arate din ce în ce mai bine. Am să vă atașez, bineînțeles, pozele aici cu mâncare și toate rețetele pe care le-am încercat. În decembrie am hotărât să îmi fac așa un fel de feed de ăsta de Crăciun festiv, așa că mi-am cumpărat foarte multe decoruri pe care puneam mâncare și postam pozele cu decorurile acelea pe lângă. Toate pozele astea sunt făcute cam în aceea zi, v-am spus, găteam 3, 4, 5 rețete, pentru că atunci când munceam nu aveam timp. Munceam de la 7 dimineața până la 7 seara, deci nu aveam timp de rețete. Dacă prindeam un liber sau 2 libere, eu făceam 4, 5, 6 rețete pe care le găteam, le pozam, le postam. Slăbisem la loc, dacă vă amintiți, mă îngrășasem foarte mult. Am slăbit la loc, mâncând foarte intuitiv și foarte sănătos, nu am făcut excese, așa că am reînceput să am abdomenul vizibil, am reînceput să mă simt mult mai ok, mult mai bine și din punct digestiv. Am avut și câteva oportunități de proiecte cu care am colaborat, cu videoclipuri muzicale, apoi, nemai fiind așa stresată de restricțiile pe care mi le impuneam, îmi plăcea să organizez de obicei în weekend diferite cine festive cu prietenii mei și să abordăm diferite subiecte, cum ar fi în seara asta avem mâncare chinezească și cumpăram și comandam și găteam și așa mai departe, adică era mult mai bine, este o diferență enormă față de cum eram eu înainte. Iar apoi, ușor, am început să revin și la suplimentele mele, comandam întotdeauna de pe toate site-urile din România tot ce găseam, cremă tartinabilă proteică fără zahăr, waffles fără zahăr, batoane proteice, știți că aveam obsesia aia cu protein bar și așa mai departe. Am continuat să comand și diferite clătite proteice, mixuri de waffles, mixuri de clătite, efectiv încercam tot. Eram din nou în stadiu în care încerc tot. În decembrie 2020
Mi-am dorit de ziua mea un set de gantere. Un set de gantere care se putea transforma și în bară olimpică, se putea transforma și în două gantere separate. Erau și discurile, dacă îți doreai să lucrezi doar cu discuri, și era multifuncțional. Un set care are 30 de kilograme pe care l-am primit de ziua mea și așa am reînceput eu antrenamentele de data aceasta acasă. Deci lucram acasă cu ganterele mele, cu bara mea olimpică și în fiecare liber dimineața când mă trezeam, asta făceam, aveam antrenament. La vremea respectivă mă simțeam bine și îmi plăcea să mă antrenez de acasă. Faptul că nu mai mergeam până la sală și nu mai pierdeam timp dus, întors până la sală, plus timpul petrecut acolo, mi era mult mai ușor să fac antrenamentul, să fac repede untul, să mă apuc din nou de gătit, de editat și ce mai făceam eu în timpul meu liber. Nu rătam antrenamentele, aveam 3 sau 4 antrenamente în funcție de câte libere aveam pe săptămână și mă simțeam super ok. Am trecut în anul 2021. Când am trecut în anul 2021, când am și avut o mini-excursie la munte, unde am plecat cu prietenii prin intermediul zilei de naștere al unei prietene, m-am bucurat la maxim de acea excursie, deci nu am avut restricții, nu am stat să mănânc, stai că eu mănânc o vă, stai că eu mănânc ouă, pur și simplu am mâncat normal. Eu oricum în sine, dacă mă pui să aleg între a mânca o shawarma sau un burger și a mânca fructe de mare sau un somon cu brocoli, eu aș alege întotdeauna somonul sau fructele de mare. Deci nu sunt genul care să aleagă fast food-ul sau care să tindă spre partea aia de uleios, de prăjeală. Dacă mă pui să aleg fără să am vreo obligație, oricum voi alege mereu mâncarea mai sănătoasă, pentru că așa m-am format. Dar, repet, vacanța asta chiar m-am bucurat, am mâncat ce am poftit și când m-am întors acasă, am reluat, bineînțeles, rutina mea de antrenamente și de gătit. Problema la această situație este că, făcând chestia asta non-stop, din nou m-am izolat. Pentru că atunci când munceam, nu mai ieșeam după muncă, eram mult prea obosită, iar în libere stăteam de dimineață până seara în casă. Mă antrenam în casă, găteam în casă, făceam videoclipuri în casă, editam în casă. Deci nu ieșeam din casă. Din nou, o problemă pe care eu nu o vedeam atunci ca fiind o problemă, dar într-un anumit punct, când te izolezi și când stai cu săptămânile în casă sau ieși doar ca să te duci la magazin, intervine o problemă, intervine concordanță, să zic așa, pentru că totul trebuie să aibă un echilibru, adică nu poți să duci la extrem nici viața asta în care faci doar asta și te izolezi de lume, adică eu nu mai aveam timp nici măcar să merg în vizită la bunica sau la sora mea, mereu le chemam pe ele să vină la mine, doar din obsesia de a nu părăsi casa, ca să am timp să-mi termin toate lucrurile astea. Da, aparent sunt omul extremelor, ori sunt în extrema asta, ori sunt în extrema asta. A fost foarte greu pentru mine să-mi găsesc un echilibru de-a lungul timpului, dar l-am găsit după mult timp. Așa că după câteva luni de zile de stat singură, am luat hotărârea să mă mut înapoi la bunica și la sora mea. Am început de data aceasta să fac conținut și pe TikTok. Îmi deschisesem pagina de TikTok și postam videoclipuri cu rețete, nu mai postam doar poze. Am încercat să mă antrenez în continuare acasă, dar la un moment dat am simțit că deja organismul meu, corpul meu, mușchii mei s-au obișnuit cu 30 de kilograme, nu mai pot să am un antrenament progresiv, nu mai simt de fapt că lucrez, trebuia să lucrez pe tipul de antrenament care mie nu-mi plăcea, ceea ce însemna că trebuia să fac foarte multe repetări ca să simt ceva și nu mi-a plăcut niciodată lucrul acesta. V-am spus că am avut într-un timp chestia asta cu powerlifting, cu cât mai multă greutate, dar bineînțeles păstrând o tehnică foarte corectă, așa că am luat hotărârea în mai să mă întorc în sală. Super fericită, deja aveam experiență, nu mai eram foarte rușinoasă, nu mai eram foarte timidă, învățasem să execut și eu cam 80% corect exercițiile, așa că mă simțeam mult mai bine acum. Mergeam la sală și cu diferite fete cu care mă prietenisem sau prietene mai vechi de ale mele pe care în sfârșit le convizesem să vină cu mine la sală, să apuce și ele de sală. Așa că mereu eram ori cu o prietenă, ori mergeam singură, ori mă întâlneam pe acolo cu cineva, nu mai eram în starea asta de stau jumătate de oră să mă rog de mine să mă duc la sală pentru că mi-e rușine, pentru că mi-e frică și așa mai departe. Am început să lucrez și mobilitate. Am început să fac exerciții pentru șpagat, pentru sfoară, pentru tot ce însemna mobilitate și mi se mărise foarte mult, se vedeau diferențe de la cer la pământ. Începusem să fac spliturile cât mai complexe, cu nivel de dificultate cât mai mare.
Iar făcând toate chestiile astea, mi-am dat seama că mie chiar îmi place stilul ăsta de viață, mie chiar îmi place sala, mie chiar îmi place sportul, mie chiar îmi place să lucrez cu o alimentație sănătoasă și lumea mereu mă întreba cum faci asta, de unde ai învățat asta, poți să mă ajuți cu o rețetă, cum slăbești, cum te îngrași. Și m-am gândit foarte bine și am zis de ce să nu fac eu un curs de instructor fitness. Și până la urmă asta am făcut, am luat hotărârea în august 2021 să fac primul curs de instructor fitness. Cursul acesta l-am făcut la ABC Fitness, era foarte departe de mine și când zic foarte departe de mine făceam minim o oră jumătate pe drum, așa că a trebuit să-mi schimb și programul la muncă, pentru că eram acolo de 3 sau 4 ori pe săptămână, la ora 3 sau 4, ceva pe acolo era cursul, a trebuit să mut programul de muncă, să muncesc de la 7 la 3 dimineața și după aceea la 4 să mă duc la cursuri. Am avut foarte multe învățat, am să vă atașez aici fișierele, foarte multe cărticele, foarte multe informație, prim ajutor, toți mușchii, anatomie, oase, circulație, respirație. Wow, adică mă așteptam sincer să fie mult mai ușor, dar nu a fost. În capul meu era doar că te învață câteva exerciții, să faci o genuflexiune, să faci o îndreptare, să faci niște flexii pentru biceps și gata, ăsta e cursul. Dar nu a fost deloc așa, a fost foarte multă teorie. Trebuie să știi efectiv fiecare părticică din corpul tău, trebuie să știi ce lucrează atunci când lucrează, trebuie să știi dacă poziția asta lucrează mușchiul, care e diferența între ele, așa că nu este tocmai ușor, nu devii antrenor peste noapte. Am avut o lună de cursuri, v-am spus de 3 sau 4 ori pe săptămână, iar apoi am avut examenul final, am avut un examen scris pe care l-am luat și un examen practic la care mi-a picat să explic, să execut și să arăt 3 exerciții complexe, din ce mi-aduc eu aminte, plus stretching pentru fiecare mușchi al corpului. Așa că l-am trecut și pe acesta cu brio și oficial eram instructor fitness acum. Ideea este că nu eram pregătită și nu doream să mă duc să lucrez într-o sală, așa că am zis că încep prima dată pe partea de online. Pozele mele cu mâncarea deja erau mult mai bune, mult mai avansate. Făceam foarte multe dulciuri proteice la care adăugam și diferite topping-uri care într-adevăr aveau zahăr, dar le puneam ca și topping, cum ar fi aceste clătite cu lotus, crema Biscoff sau aceste clătite cu Snickers. Inventam rețete și foloseam ca și topping-uri, unul la mână pentru că arătau foarte bine și doi la mână pentru că atrăgeau mai mult și le făceam în așa fel încât să nu fie super calorice. Bineînțeles, nu intrasem în adâncurile temei cu zahărul, insulina, spike-urile și ce se face în organism, pur și simplu îmbinam lucrurile și rețetele proteice cu topping-uri cu zahăr pentru că arătau super bine, se cereau din punctul ăsta de vedere, chiar prindeau foarte mult la public și pe chestia asta am continuat. Mai târziu am scos și un e-book, dar o să vă povestesc probabil în episodul următor. Așa că acum eram oficial instructor fitness, postam în continuu pe pagină, bineînțeles am avut parte și de primele cliente, nu știam exact cum să scriu planul alimentar, cum să-l formulez, cum să arate, așa că la început a fost un haos total de fapt, pentru că le făceam în Word, atașam poze, puneam rețete, îmi doream să împărtășesc cât mai multe informații, toate rețetele mele, toate planurile, toate învața aia, foaia, dar nu știam de fapt că unui începător trebuie să-i sintetizezi de fapt foarte simplu, trebuie să mănânce aia și după aia să explici cât mai simplu posibil, iar pe măsură ce colaborați împreună să îi împărtășești informația, pentru că dându-i foarte multe informații unui om, nu o să înțeleagă nimic. Ei bine, am căpătat și experiența asta de lucru cu clienții, bineînțeles după o perioadă de timp și după câteva persoane care au colaborat cu mine. Așa că totul era foarte bine acum. Aveam cliente pe partea de nutriție, pe plan alimentar. Mi-am schimbat și sala între timp. Am abordat o sală mai mare, o sală unde aveam foarte multe aparate, unde nu mai era cât o cămăruță sau cât un apartament. M-am mutat la sala respectivă care era un pic mai departe decât mine, dar din punct de vedere al antrenamentelor era mult mai rentabil și mult mai bine. Aveam loc să mă filmez, aveam aparate, aveam accesorii, aveam tot ce-mi trebuie.
Acolo, bineînțeles, m-am prietenit și cu alte persoane noi, cu alte fete, mi-am format niște prietenii foarte, foarte frumoase, am continuat și cu mobilitatea. Am continuat să postez pe Instagram, am continuat să postez pe TikTok și cam de aici s-a deschis și drumul meu în ceea ce privește a fi content creator, a fi, bineînțeles, și personal trainer. În următorul episod am să vă povestesc și cum am ajuns la certificarea de IFBB de personal trainer, nivelul 3. Este un curs care a durat 6 luni de zile. 6 luni de zile în care eu am stat și am învățat și am avut examen din lună în lună. La fiecare capitol am avut un examen. Pe scurt, să sintetizăm acest videoclip. După ce mi-am rebalansat, așa să zic, viața, am dat-o din nou în extremă pentru că îmi doream foarte mult să devin un content creator pe partea de mâncare și doar asta făceam. Dacă cineva mă chema în vizită sau mă chema afară, ziceam, nu, vino tu la mine, că nu vreau să pierd timpul pe drum, am lucrat toate antrenamentele de acasă, dar într-un final am regăsit echilibru între a face sală, a face jobul meu, a face pasiunea mea cu content creator și, bineînțeles, după ceva timp mi-am dat seama că nu vreau să fac doar chestia asta cu mâncare și mi-am schimbat din nou direcția, dar asta povestim în videoclipul următor, unde am să intru mai în detaliu și despre cursul de personal trainer, unde o să vă explic și experiența mea cu anumiți clienți, unde o să vă explic și momentele în care a trebuit să iau din nou o pauză cu sportul, cauza fiind din nou psihicul pe care l-am dus la extrem. Să vă mai explic lucrurile prin care eu am mai trecut ca și persoană și în același timp și ca personal trainer, greșelile pe care eu le-am făcut și descoperirile minunate pe care eu le-am făcut. Și pentru cine este interesat sau interesată, puteți să-mi lăsați un comentariu. Aș putea să vă povestesc și experiența mea de content creator, cum am ajuns de la 0 colaborări, să am colaborări plătite, să am colaborări pe partea de haine de fitness de tip barter. Eu nu mi-am mai cumpărat niște haine de sală de, cred că mai bine de 2 ani de zile. Toate sunt pe colaborări cu firmele pe care eu le ador. Cum am ajuns să fac publicitate și să fac promovări unor branduri foarte, foarte mari și renumite. Pentru cine este interesat, putem să abordăm și subiectul ăsta de content creator și de colaborări pe partea asta de online. Nu uitați să lăsați un comentariu și dacă aveți întrebări, dacă v-a plăcut, dacă, bineînțeles, doriți să colaborați cu mine pe partea de nutriție sau pe partea de antrenamente, pentru că mă ocup de ambele, mă găsiți aici pe Instagram, vă las pagina mea. Și orice întrebare aveți, orice sfat aveți, orice subiect v-ați dori să fie mai abordat, să fie abordat mai amplu, îmi scrieți în comentarii pe YouTube aici sau pe Instagram. Mulțumesc de vizionare și mult succes în ceea ce vă propuneți!